Urmează? Până că să... Da, prea. Hai să pun ăsta. Altundeva și facecam aici. Salutare, ăsta sunt eu. Bine v-am regăsit la un episod. Aici facem Tratusing și ăsta arată ca un rahat. Deci, acum, haide să facem nebunia. Deci, nu uitați să apăsați butonul de like. Stai să vă arăt. Nu uitați să vă... Stai. Nu uitați să vă duci la canalul meu și să apăsați chestia asta. Și... e chestia aia de jos care scrie abonează-te, da? Și click pe clopoțel dacă vrei. La canalul meu nu uitați, da. Acum hai să începem. Fuck that shit. Gata, no, ești mult prea rahat. Așa de cringe. Și nu ce face așa, Debu? Cine a văzut un el ca să fac așa? Așa. Face așa. Nu mă hăr pe facecam. Cum se face Debu, da? Până și eu știu cum se face Debu, da. Oh, gata. Omul. Habar n-am ce melodie o pus. Dar totuși. You fucked up. Are Justin Bieber, ce are handicapatul? Ha, bine, hai să trecem. Are, o dropat bomba. Bomba o dropat-o. Are rahatul ăla de păr roz. Bă, dacă ar fi Hyping, cred că și-ar duce la copchilul ăla și ar băli-o. L-ar băli. Gata, arată așa. Oh, nu. De ce mult la asta? Gata. Îmi vine să șterg viața. Îmi vine să șterg viața. Ce-am să mă copchii ăștia proști. Ce ăsta? Fată băiat? De ce facem un video? De ce facem un musical despre liceu? Trebuie face caca. Oh, no, ăștia, uite ce pătrățele ai! Bă, ăsta e foarte cringe. Are un gangster rap și ceva. Doamne! Are un gangster rap shit pe fundal. Ceva super. Tu ești gay. Acum ce faci big box? You suck in my dick. Bine, o fată grasă. Ok, au căzut. Au căzut aia. Hai, Amin. Oh, no. Cum i-am lăsat fața. Bă, da, cum faci și el Debu? Bă, stai puțin, Debu. Să fie mai mare facecam-ul. Da? Să vadă cum se face Debu adevărat. Shit. Ceva de genul să face, știi? Ceva de genul. Și trebuie să pui capul așa, în partea asta. Dacă se vede. Ceva de genul și da. Dar nu prea se vede. Haide. Las mai mic. Bă, nu așa. Așa de mică, mai mare, bă, bro, așa. E perfectă. Stai puțin, voi vedeți că are un milion gol? Vedeți asta? Sau eu singurul care vede?
chestia asta. Cringe as fuck. Bine, hai să punem o... Atunci a fost pauza asta. A fost să mănânc. Și mă duc la baie, să beau apă, să fac treburile casnice, să fac baie. Nu, mă duc la baie, știi? Ați vrea acum să scoatem. Tipul ăla avea, copilul ăla prost avea 2 melodii pe fundal. Cum faci? Hai să facem și noi ca copilul ăla. Să facem și noi ca copil. Să fac mai mare. Știi? Să facem și noi ca ăla. Bine, acum să-l punem. Din nou. Ei, mai mic îl vreau. Îl vreau mai mic. Bă, îl vreau mai mic. Ok, așa. Așa e drăguț. Ce copii cu... What the fuck? Arată tot ce are. Arată tot ce are. Hai să facem și noi un deb de ăla. Nu, bă, în primul rând, nu se face așa. Și nici așa nu se face. Ăsta nu este deb. Ăsta e debul. Să-ți vă arăt toate părțile. Mâna așa și așa. Deb. Ăsta e debul. Și va vrea să acopăr tot ecranul. Puțin. Vrea să acopăr tot ecranul. Că se acoperă. Ui! Vreau să-l acopăr, vreau să-l fac gigantic. Gigantic! Și vreți mai clar. Nu-i greu să fac facecam. Știi ceva? Nu băgați chestia asta în seamă. Bă, să reglezi o facecam-ul ăsta. Reglează. Bine, acum, hai. Nu și omor. Și cringe, mă. Bă, deja e cringe, mă, deja. Nu. Oh, nu. Trono. Un câine. Copilul ăla are o șapcă mai mare decât capul lui. Și are o față de catâr. Catâr. E un catâr. Nu. No! Umblu cu o pușcă. Bă, sunt foarte mulți copii cu puști noștri. Nu. Trebuie să nu avem aici tipărul grață. Trebuie să nu încep mai repede. O, fuck! Marș, puștule! Vezi că ești moși din asta. Bă, nebunit! E nebun! Nu-ți faci griji, nu mor. Ce faci? Vrei să... Oh my god, să faci unicorn! Unicorn! Acum se uită care e retardată la cameră, rahapul tău.
What the fuck? De hai să vedem. S-au schimbat Sputienul. Cum se cheamă ăla? Sputien, parcă, nu? Da, Putienul și a apărut și niște picioare în cadru. Și goală. Și cu freza aia de rahat. Urăsc, hai. Ce freză e aia, mă? Habar n-are să face. Nici de habar n-are. What the fuck? Am ce dai cu coala în sân? Bă, asta ne întreci pe toți, știi? Bine, acum hai să încercăm și noi, da? O să pun o mică pauză ca să repun. Vă place unde mi-am pus facecam-ul? Bine. Bine, mai vreți episoade cu să reacționez la ceva? Nu uitați să apăsați butonul de like. Dacă mai vreți, try not to laugh, try not to sing, try not to dig, try not to live stream și ne vedem pe data viitoare. Pa, pa, stai lume. Mai întâi, înainte să plecați, vreau să căutați Koala Gamer 74, să pe asta să o ștergem. Să vă duceți și să dați like la acest videoclip și la acest videoclip și la acest videoclip. Facem o vizionare și un subscribe. Apăsați pe butonul ăsta. Vreau să vă arăt cum să faceți, da? Cum să faceți? Să apăsați butonul de like, butonul de subscribe După viață și click pe clopoțel. Dacă mai vreți episoade. Bye, bye. Asta e un episod al meu. Bine, bye, bye, ne vedem. Bye. E voi cu mine, nu vei niciodată. Vivi bucana, dacă nu le și like, subscribe și că ne mai puțel. Vei muri.